Bună ziua, bine ați venit la Kineto Medline. Azi vreau să vă explic cum funcționează evaluarea backcheck. Haideți cu mine. Pacientul stă la mijlocul aparatului, într-o poziție specifică pentru fiecare evaluare la fiecare membru. De exemplu, acum facem un test pentru zona cervicală, pentru mișcarea flexie și extensie. Aici avem extensie și când dăm start, pacientul trebuie să împingă către senzorul aparatului. Așa cum vedeți, avem pentru fiecare membru și fiecare mișcare un test specific și după ce terminăm evaluarea, punem toate detaliile în calculator într-o aplicație specială pentru testul backcheck și vom avea raportul detaliat. La Kineto Medline folosim de tehnologia modernă și experiența noastră pentru recuperarea mai rapidă a pacienților noștri. Aici la noi te simți special.